Astăzi voi face un nou video cu Stan Leo. Intrăm pe Stan Leo. Așa, am intrat pe Stan Leo. O face un video, cred că ne vom juca pe video. Mi-am pus cadru. Uite, numărul meu de telefon este scris jos. Și acum ne uită. Mai avem un cufăr. Vreau să-mi pice campionul Gloves. Nu mi-a picat nimic. Da. Astăzi nu știu ce o să facem, dar nu știu ce o să facem. What the fuck? Goodbye! Ne jucăm, deschidem niște cufere. Mi-a picat un gift. Mi-a picat carambii din giftul ăla. Și asta e carambitul. Costă 600. Nu e mult, dar un pic. Mai mult. Nu e mult, dar un pic mai mult. Facem YouTube show. Aici pui la controles, pui la video. Și aici pui să fie animația mai bună. Am animația. Și acum apăsăm pe ăsta și e mai bun. Uitați, vedeți că e mai bun. Și acum cred că mai încolo o să ne jucăm cu cineva. Nu știu cu cine, dar o să ne jucăm cu cineva. Scrieți repede în comentarii cu cine vreți să mă joc. Da, vindem un pic aici și cred că revenim. Se vede mai bine. Mai caramba. Sosul mexicano. Sosul mexicanos. ¿No? Mexicanos. Macaca. Sosul mexicanos. Здоровался pe cameleon. Vreau Gloves Champions ca să mă joc cu Caramit. Dacă nu-mi pică de toți banii, nu știu ce o să fac. Pum pum. Iar USP. Și ne dă un MP7. Și o mai trecut campionul. Ciao. Mi-apare notificări, dar nu e nimic. Open.
sunt... Du-te, bă! Nu mi-a picat! Lovesc campione! Hai cu campiones! Lovesc campiones! Du-te, bă, du-te! Hai, Sergiu! Ce? Îți place, uite în casă. Cumpărăm 19, dacă nu cred că e gata. Bă, dar nu pică și mie gălesc campion. Am mort de electricifici. Nu pic. Da. Nu a picat are nimic. Canal se fique mais a fé. Puți rasa mai. Da. Bă, uite-le care eu le vreau. 7000 de ăsta. Și-mi pică empatată. Da. Pe pupurând. Bă. Trebuie nu. Uite, bă. Uite. Asta. Și nu pică de aici nimic și... Bă, la urmă să-mi pice. Băi, la urmă e la... Du-te, bă. Nu te... Bă, da, la urmă mi-a picat. Super. Să nu ne mai chinuim atâta. Deschidem două de astea. Tot nu o să-mi pice nimic și degeaba le deschidem. Le deschid și eu. Și nu pică nimica. Am luat una vreme.
fir cu brânză, bă! Milisecunde. Și mai deschidem încă 3 de ăstea. Da, sunt fix. Eu sunt foarte cu traficul. Da. Ba, măcar micromanage. Nici cu Star Trek. Ce nu-mi pică nimic. Ce am spus mereu. Nu pică. Bă, doamne, chiar nu pică. Un cacao mi-a picat. Măcar niște carambituri, știi ce zic? Carambitul ăsta nu mi se pare că o să o lupt. Am vrut să-mi cumpăr asta ca să-mi iau mini-crui. Pipi-cri. Acum și-o face o combinație. Rosa, da. Sper că v-a plăcut, dați și dați subscribe și un like. Pe curând, pa!